Mă aflu la AGS Amanet, un amanet care s-a deschis de curând în piața romană. Vreau să vă povestesc puțin. Eu, în copilărie și în adolescență, când am auzit prima oară despre amanet, am crescut cu niște preconcepții despre acest sistem. Și anume că oamenii vin în situații disperate într-adevăr sau vin când au nevoie de bani. Își aduc un bun, îl amanetează, ulterior, poate sau nu, au bani să-și ridice din nou bunul acela, plătind o dobândă, de multe ori poate mai mică sau mai mare decât la bancă, depinde asta în funcție de amanet. Ei au și soluția de buyback. Ce înseamnă asta? Îți aduci niște produse de acasă pe care nu ți le mai dorești, dar care au o anumită valoare, ei îți oferă o sumă de bani. În suma respectivă de bani, tu poți să-ți iei banii acasă sau poți să-ți alegi un produs pe care îl găsești la ei. Un ceas Rolex, un ceas Cartier, altă bijuterie de aur mult mai valoroasă, sau aduci mai multe produse, suma de bani este mai mare și îți iei ceva și mai scump. Totodată la AGS Amanet poți să vii să-ți aduci bunuri de valoare pe care să-ți iei banii la un preț corect. Iar data viitoare ne vedem cu un nou IGTV și vom vorbi despre serviciile de la AGS Amanet din piața romană.